Dar eu când mă gândesc la locul nașterii mele din casa părintească din Umurești, la stâlpul Hornului, unde mama lega o spară cu modocei, la capăt de crâmpa mângele jucându-se cu ei, la priticiul vetrei pe care mă ținea când noi băieții ne jucam de rijanca și la alte jocuri și jucării pline de hazări și farmecul copilăresc. Doamne, frumos era pe atunci, căci părinții, frații, surorile mi erau sănătoși și casa era îndestulată. Și copiii regieșilor erau de-a pururea în petrecere cu noi și toate mergeau după bunul plac, fără leac de supărare, de parcă toată lumea era mea. Și eram vesel ca vremea cea bună și sturlubatic și copilăros ca vântul în tulburarea sa. Și mama și-a face multe și mari minunății. Alunga norii de deasupra satului nostru, alunga grindina în alte părți, înfincând stopărul dinaintea ușii. Închega apa cu 2 picioare de vacă, de se încrucea lumea de mirare. Și o leacă ce nu-i venea la socoteală căutătura mea, pregătea cu degetul în blas puțină tină din opăsul încălțării sau mai degrabă lua fulingine și îmi spunea: cum nu se deoache călcâiul sau gura sobei, așa să nu mi se deoache nici copilașul meu. Și îl făcea câte un vent bochet în frunte să nu-i se mai trăpădească odorul. Și alte multe mai făcea, pe când mi-aduc aminte. Și mi-aduc bine aminte, căci brațele m-au legănat, sânge din sângele ei, carne din carnea ei am împrumutat și de la dâns am învățat să vorbesc și înțelepciunea de la Dumnezeu. Când vine vremea de petrecere, de a înțelege omul ce e bine și ce e rău.